Pâinea perfectă pe care o puteți folosi pentru sandwich-uri, dar nu numai, ei bine, există și se face foarte simplu la voi acasă. Este pufoasă, foarte gustoasă și incredibil de aromată. Rețeta este foarte simplă, așa că vă invit să rămâneți până la capăt pentru a face și voi o asemenea minunăție de pâine. Pentru a o prepara vom avea nevoie de 750 de grame de făină, 550 de ml de lapte, 70 de grame de unt topit și răcit, 10 grame de drojdie uscată și o linguriță de sare. Această rețetă este una foarte simplă și necesită doar 5 ingrediente. Voi începe cu laptele, care este călduț, dar cât să nu ardă la deget. Asta este foarte important pentru că nu vreți să omorâți drojdia. Dacă drojdia moare, aluatul nu crește. Am pus laptele în bolul unui mixer, iar în lapte voi adăuga drojdia. Puteți folosi și un cubuleț de drojdie proaspătă de 25 de grame. Voi amesteca puțin. Apoi voi adăuga făina și sarea și voi începe să frământ cât să obțin un aluat. Când aluatul s-a format, pot adăuga untul puțin câte puțin și voi continua să frământ pentru aproximativ 5-7 minute. Aluatul este gata și îl voi scoate din mixer. Cam aceasta trebuie să fie consistența acestuia. Un aluat moale, dar foarte puțin lipicios. Având în vedere că făina absorbe diferit lichidul în funcție de marcă sau de anotip, este foarte bine să ajustați, așa că aceasta este consistența pe care trebuie să o urmăriți. La nevoie, puteți adăuga mai multă sau mai puțină făină, la fel, mai mult sau mai puțin lapte. Punem aluatul într-un bol uns cu ulei. Și îl voi lăsa să crească la loc călduț pentru aproximativ o oră sau până când își va dubla volumul. Bineînțeles că voi pune folie de plastic peste bol pentru a nu prinde crustă. Aluatul a crescut foarte frumos. Îl voi pune acum pe blatul de lucru. Și cu ajutorul mâinilor îl voi aplatiza ușor. Apoi îl voi rula cât pot eu de strâns. Voi pune aluatul într-o tavă pentru cozonac, pe care am uns-o cu puțin unt. Și îi voi da o formă cât mai frumoasă. Voi lăsa din nou aluatul să crească în formă, cât să-și dubleze volumul. Aluatul a crescut foarte frumos, urmează acum să-l pun în cuptorul preîncălzit la 170 de grade pentru aproximativ 40 de minute. Pâinea s-a copt și miroase foarte bine. Nu știu voi, dar pentru mine mirosul de pâine caldă este ceva absolut minunat. O voi lăsa acum să se răcească pentru cel puțin o jumătate de oră, apoi o pot felia și folosi. Pâinea s-a răcit, așa că am putut să o feliez. După cum puteți vedea, arată exact ca pâinea pentru sandwich-uri din comerț, doar că este 100% naturală, foarte gustoasă și cu o aromă minunată de unt. Această pâine este perfectă pentru sandwich-uri, dar o puteți folosi la absolut orice. Se prăjește foarte frumos, așa că o puteți pune în prăjitorul de pâine sau puteți folosi în aparatul de făcut sandwich-uri. Sper din suflet să încercați și voi această rețetă de pâine, vă asigur că merită și vă asigur că va fi pe placul întregii familii. La revedere!